Salutare și bine v-am găsit, fraților, cu un nou episod din o nouă serie pe acest canal. Este Hypixel Alpha. Deci, ca să intrați pe acest server, vă lăsa un link în descriere. Deci, ce voi face eu în acest episod? Voi juca Build Battle, dar are și un bug, zice așa, Hi Chat. Este un bug din el. Dați puțin. Trebuie să dați mai multe ori pentru până vă va băga din nou. Așa. Trebuie să băgați și o parolă. Parola este așa. Scrieți slash reg, prescutare de la register. Așa. Iar acum hai să jucăm Build Battle, pentru că acesta este jocul. Așa, trebuie să așteptăm până intre playerii. Și vreau să vă spun că m-am gândit și vreau să vă mai spun ceva. De ce n-am filmat atât? Am avut niște probleme cu telefonul, pentru că încărcătorul meu nu mai încarcă și acum trebuie să cumpăr un încărcător nou. Și vreau să mai spun ceva. Acum vreau să încep serios acest canal cu tot ce trebuie. Adică, cum spun, postările vor fi cum, să zicem, două-trei videoclipuri pe zi. Cred că e destul de bine așa, pentru că este, cum spun, moderat, practic. Moderat. Deci avem de făcut un crab. Așa, vine cam așa. Ce vreau să vă mai spun, pentru că zilele astea vreau să încep acel canal nou și mă gândeam ce nume să-i pun canalului și am observat că s-au mai abonat 3 sau 2 oameni. Vreau să le mulțumesc de partea mea. Păi, sper să-mi iasă un crab mișto, practic, ar trebui. Are mai multe bug-uri, pentru că, fiind versiunea asta nouă de Minecraft, e mai greu acum. Păi, e pe cartă ca un crab, dar ce să faci? Este un timp de 5 minute. Parcă pe PC era de 10, dar contează. Așa. Uite, asta se mai întâmplă că... Așa. Asta e corpul și mai să fac capul. Asta e, cum arată capul la un crab? Că nu mai știu. Gata, stai. Deci, e așa. Ok. Perfect. Așa. Crabul avea urechi, oare? Să-mi bag, eu cum știu. Să pot avea coadă? Bă, oh my god. Mi-am amintit acum cum arată crabul, shit, stai. Sau la Irak. Bă, eu sunt confuz. În fine, asta e. Ce iese. Bă, sper să... N-au naibii și o notă bună. Așa. Habar n-am ce asta. Și dacă știți voi, sunteți deștepți. Am înțeles ce e cu bug-ul ăsta. Asta este un bug ce va trebui să fie rezolvat. Uite și... Trebuie să vă mai spun încă ceva.
Uite, mă deconectează într-una, deci. Și mi-apare lumea mea asta care n-am pus-o în numerire. Are un bug, dar sper să se rezolve. Așa, vreau să vă mai spun încă un lucru. Vreau să creez un server online. Să jucăm așa Minecraft cu toți așa, calm. Dar să vă țin că era o aplicație care puteai să construi sau să faci serverul tău. Nu mai știu cum se numește. Așa. Vreau să fie serii noi pe canal și nu știu practic ce. Mă gândeam să încep cu San Andreas, dar nu e, cum să spun, merge bine pe telefonul meu, doar că se cam blochează eu, dar o să-l instalez, Batman. Să-l facem pe Batman. Așa. Mine la diferite jocuri mai, cum să spun, mai mari. Jocuri așa mai jocuri mici. Adică Minecraft, ce? Asta e un joc mare. Cupă nu știu câți mega. Sau cu tot, da. Așa. Simte că avea și grida. Sincer, habar n-am. E simetric, mă, frate. Simetric. De acum e. Da, de acum e. Venim așa. Cam greu controlul ăsta. Nu știu cum se va vedea pe filmare, dar sper să se vadă bine. Că eu am această problemă. Nu știu dacă Batman arată așa, nu contează pe aproape. Așa, avea aici haina asta care avea Lily acolo. Adică cine nu știe pe Batman, să fiți serioși. Și ce vreau să vă mai întreb, voi cum ați petrecut Crăciunul și Revelionul? Eu practic am stat cu familia. Așa. Pe Batman, asta e puțin, mai trebuie așa, în sus. Ce vreau să vă mai spun? Stai, da, așa. Bă, seamănă cât de cât cu Batman. Oarecum așa. Contează. Bă, contează că mie îmi place. Că se văd ce au construit și ceilalți. Mă, nu mai e timp. De fapt e timp, da. 2 minute așa nu mi se pare chiar așa suficient timp. Bă, dar aici zici că stau legat mâinile, zău. Serios. Așa. Fac și chestia asta care nu... A, gluga lui, masca sau ce-o fi ea. Bă, uleu, ce e asta, bă? Așa. Așa. Bă, așa. Trebuie să iau niște ul alb. Fac ochii. Bă, chiar arată Batman. Mă gândesc să fac și un liliac așa să pară chiar că e Batman. Ce? Practic arată Batman, dar nu-mi place griul ăsta. Așa, hai să fac repede. Într-un minut 37, sper să am timp. Repede. Așa, haide, go. Așa. Repede, cât mai repede, băi. Băi, de fapt, stai că mai e timp. Nu știu, 15.
să mai lucrez aici la design. Așa, adică titlul acestui videoclip că o să fie Build Battle. Cred, da. Bă, arată Batman. Picioarele așa. Da, arată Batman. Să iau ce culoare pe asta. Așa, mamă, 36. Până așa. Oh my god, this now is real. Nu mai am timp. Nu mai am. Gata, mamă, la fix. Asta ce naiba făcut, mă? Super pop, frate. Asta nici măcar nu e Batman, fiți serioși. Așa. Wow. Ce ăsta, frate? Asta nici măcar nu e Batman. Păi, de fapt, stai cu vârstă, what the fuck? Mamă, ăsta e mișto. Ok. Așa. Asta ce că ar fi nava aia lui Batman, da? Haide, ok. E mișto. Putem să câte străzi. Ce the fuck? Ăsta e Batman. Sper că îmi pare rău. Dar nici Batman, nici nimic nu e. Bă, am vrea să fac apa. Contează. Asta super pup. Cacla. Super pup. Mișto. Good. Asta e bun. Asta l-am copiat de pe Google. Cred. Dar nu e și bine, așa că dau pup. Te urăsc pe ăștia care nu construiesc chiar nimic. Cât am filmatoare? 12 minute, așa. Bă, de fapt seamănă. Dar nu-mi place. Ce scrie? Nu văd. Oh my god. Bă, Leon, nu vreau să vă păr. Uite, am locut de la asta. Pup. Bă, dar ce de simțiți, bă, eu le dau ok, mă. Tu asta super pup, asta ce vrea să scrie. O să, cam ciudat, n-am fine, nu contează. Bă, mie mi-a plăcut creația, vreau să spuneți și voi dacă v-a plăcut. Bă, sincer, asta merita să câștige. Băi, fraților, deci cam atât cu acest episod de Build Battle. Am fost Gabi. Și nu uitați să dați like, share, subscribe. Ne vedem data viitoare. La revedere!